Da. Da. Ce să faci așa la fete? Tu nu știi că nu se face. 40.000. Ce 40 de lipse? Aproape am 40. Da? Da. Păi mai depășit rechinule. Da. Cel mai tare. Da. Ești cel mai tare rechin. Da. Din România sau din Canada? România. Din România. Kiss. Kiss. Bravo, rechinule. Continuă să postezi că ai zis că o să ajungi la 100 de mii de urmăritori. Da. Și să iei și 100 de palme. Ce dai? Pentru că faci mereu prostii. Scuze că te-am prins de acolo. De acolo? De acolo. Bine, de data asta te ies. Te kiss de data asta. Dau kiss. Așa, Da. Vreau să văd. Aproape la 37, aproape la 40 de mii de urmăritori ești. Ai văzut? Facem mâine? Facem mâine. Da. High five. Da. High five. Da. Bye. Nu râde de mine. 40. Iar ai venit la mine? 40. 40.000? Aproape. Mă, deci nu poți să faci ceva ca lângă, măcar să vii să mă pupi aici pe obraz. Scuze. Așa. Da. Da, acum o să fiu de canadian de seara.